Salutare pescari! Tocmai ce începe o nouă aventură. Suntem pe lacul Ozon Lake, de lângă Pitești, comuna Purcăreni. Doar ce am lansat bețele, am ajuns un pic cam târziu și uite ce ne așteaptă. O furtună în depărtare. Și anul trecut ne-a plouat de ne-a rupt, dar măcar am prins pește anul trecut. Sunt curios dacă acest an se va repeta istoria, dacă vom prinde pește și mai ales dacă vom prinde un pește mărișor din cei mai mari ai lacului. Sunt curios ce ne va rezerva această partidă și tot ce se va prezenta la cârlig și voi reuși să-l aduc pe saltea, o să vi-l arăt și vouă. Vă țin la curent, vizionare plăcută! Avem și primul drill al acestei serii pe standul 3 la Radu. Bineînțeles, de obicei la Radu trage primul. Doamne ajută să vină unul mare. Domnul Radu își dorește un pește mare. Ia uite ce avem în spate. Ne face poze. Doamne, Doamne. Deja domnul Radu a scos un pește frumos pe Ozon Lake, pe o furtună destul de nasoală. Ia uite-l. Standul 3, 20 și... Stai, lasă. Cu slingul de pe Ozon Lake. 23 600 să zicem, 23 500. Domnul Radu, bravo! Bravo, boss! Ia o ce salantă frumoasă pe Ozon Lake. Bravo! Bravo, Radu! Furtună pe Ozon Lake. Avem și prima trăsătură a acestei serii. Pare a fi un pește frumușel. Sunt curios. Încercăm să-l scoatem pe saltea. Destul de frumos pare a fi. Este în bucioc. pe 300. Primul pește al acestei partide. Un frumos comun. Cântărește undeva la 13 kg jumătate. Este venit la o bilă de 20, Bucovina Competition Z.
plasată aproape de malul de vis-a-vis, chiar după furtună. Ne bucurăm pentru el, sperăm să vină și mai mari, deoarece în acest lac se găsesc capturi capitale. Vă țin la curent. Păi asta ce faci? Ce faci? Iarăși un pește, standul 5 de această dată. Nervos. Hai să-ți vedem nasul. Hai afară peștișorul. Băța, acuio, bulineta, acuio. Firul e CPK. CPK, da. Așa. Uite. Hai. O salontă frumoasă. Oh! Hai minciuc, hai minciuc. Gata. E în minciuc. Frumoasă, salontă, da. Frumos. Al doilea pește al acestei partide. Tot un frumos comun. Cântărește undeva la 11 kg. De această dată a venit la un Competition Z solubil de 24 de mm. Plasat tot aproape de malul de vis-a-vis. Acesta este. Bravo. Gata. Bineînțeles, trebuie făcută o dezinfecție, pentru că e păcat. Ia uitați-vă ce curat e peștele. E păcat. Foarte frumos. Este aproape ora 1 noaptea. Avem și a treia trăsătură. Toată lumea doarme. Numai eu nu pot să dorm. Hai să vedem ce se prezintă la cârlig. Pare un pește destul de mărișor. Îl scoatem, îl punem pe saltea și o să vi-l arăt și vouă. Bineînțeles, firul Catran Krypton de 0,405 mm, rezistă cu brio. Ia uite cum trage. Un pește nervos. Ei, peștișorul. Cam așa se vede și cu lumina albastră de la lanterna Catran. Destul de vizibil pe timp de noapte. Ia uite ce trage asta micu. Să vedem. Nici nu l-am... Încă nu l-am văzut, nu știu ce pește e la cârlig. Uite. Nu pare un pește foarte mare, dar e nervos tare. Hai să-l scoatem. ...10 kg 600
cu tot cu sling. Și slingul are cam 1 kg și jumătate. Așa. Cel de-al treilea peștișor al acestei partide. Acesta este. Foarte alunecos. Cântărește undeva la 9 kg. E binevenit, oricât ar fi. Partida continuă. Al 4-lea pește în drill și al 5-lea acolo care trage. Ozon Lake. Prima seară pe lac. Se pare că peștii sunt destul de activi. Hai să-l scoatem pe ăsta să vedem ce avem la cârlig. Ăla a plecat un pic în stânga. Primul pește a ajuns în minciog. Cel de-al doilea l-am chemat pe Radu să mă ajute. Dublu sau deloc, știți cum e. Peștele numărul 4. Hai cu minte. Hai că nu ți-am dat drumul. Cântărește aproape 12 kg. Vreau să vi-l arăt repede că Radu este în drill cu celălalt. Dar nu vrea. Așa. Hai. Acesta este peștele numărul 4. Peștele numărul 5 cântărește fix 10 kg. E cel de-al doilea pește din dublu drill scos de Radu. Un comun frumos. Ne bucurăm pentru el. Relansăm bețele și așteptăm, poate să prezintă ceva mai mare la cârlig. Vă țin la curent. Oh, ce ploaie nasoală. Nasolă. Tutu, îți bete. Zâmbește tu. Zâmbesc, dar tu vezi că e către tine. Invers, Vezi că tu te vezi. Ia vezi jos, ia și ornicel. Da, așa un pic. Mami. Păi nu ai așteptai. Câte la mari, nu mici. Păi vine și mare. Prima oară intră micul ăla, să zice că a ajuns pe vad, mai vine la mare. Bă, ești nebun? Da, dar e mic, nu eu. E mic. Mic tot. Ia că vine, mă. E mic. Da. A prins peste Filip. 6-7. Bă, decât nimic, e bine și așa. Ce-a fugit de micio. Ți-a arătat coada, Radu, ce să mai... Ăla a fost. Ia uite pe Opa, m-a stropit, a? Ne-a topit Ha, bă, că pe nu e așa, mic, bă. toți. Ne-a Oi, topit frumușel, bă. pe toți. Hai. Bine să nu. E micioc. E tot micioc de la camer. Stai mic, na? Pește mare.
Peștele e în malul de vis-a-vis și nu reușesc să-l aduc. Uitați-vă la telefon. Cred că peștișorul numărul 10, frumos comun, pe lacul Ozon Lake, Bă, mișcă coarda. bucuria copiilor. Mișcă coada, bă. Mișcă coada, hai. Bravo! Avem și o trăsătură, cel mai productiv loc a fost cel de pe mijlocul standului, aproape de malul de vis-a-vis. Nu știu dacă se vede, peștele a început să plece un pic în stânga, era mult mai apropiată de cea din dreapta, așa că o să luăm. Oh. Cred că peștele numărul 11 sau 12, nu le-am mai reținut numărul. Hop. Venit tot pe lanseta din mijloc, la un Competition Z de 20 de mm. Se pare că malul de vis-a-vis este destul de productiv, ne aduce pești, pești frumoși, sănătoși, numai bun de pozat. Ne bucurăm pentru ei și îi așteptăm pe bătrânii Bălții. Încă un pește frumos pe lacul Ozon, Ozon Lake, 21 de kilograme. Un comun superb. Vezi să nu cazi. Ce oare să-mi dai piciorul? A plecat Mihnea. Bravo! A doua seară pe Ozon Lake cu primul peștișor din această seară, un frumos comun. Deocamdată, cel puțin la mine, nu s-a arătat niciun pește capital, dar nu contează, avem activitate, asta este important. Vedem până la final ce ne va rezerva partida. Primul ten al acestei partide. Bravo, Titi! E mare, domnilor! Da. Și aici pe fundal vedem cum lucrează un TX7 cu Power Aero. Asta e TX7A sau TX7 simplu? Simplu, TX7 simplu, gata, e nimic. E frumos. Oho! Nu e. E Brăila.
pește frumos pe Ozon Lake. Un sturion de această dată, care nu vrea să iasă. Hai să-l vedem. Da. Ai mare? Da. Ai luat ceva azi noapte? Nu. Nici Radu n-a luat? Numai tu ai prins azi noapte. Da, am prins. Hai peștișorul. Somn? Ce? Nu, am prins 4 bucăți. Am prins. N-am prins. Eu i-am scos un amur la el, Mi-a o rămas stelică. rot podul, că mi-a plecat 2 vechi. Dacă nu puneam piciorul pe el, îl duceam. Sturionul. Altfel nu. Nu am să fac poză. Eu nu pot să fac și poză cum face el, uite. Te mi-ai răsărit? Domnul Sturionul. Ce mare. La prima. Bravo. 16.600, scăzut 2 kg să zicem slingul, 14.600. O frumoasă salantă. Haideți să și vedem. Pe Ozon Lake. O frumoasă oglindă, mai mult. O crapă. Da, tati. Mă bucur pentru el. Un pește frumos. Poate până la finalul partidei reușesc să prind și un bătrân. Acum ce tu te uităm totul. Da. Ce cu